Numai pe mine mă filmați. Hai. Lasă-mă pe mine pe scaun, mami. Da, drumul, bă! Da, drumul, bă! Hai, acum avem drumul la mână! Asta, tipet! Bebe! Ia, dragi, bebe! Ia uite ce veni mola rău! Ia uite, ia uite! Du-te, mamă! Dar nu mai poate! Ia uite, filmează în continuu, ce să-ți arăt? Păi oprește și dă-l de la... Nu, stai să filmăm. Acum. Așa. Robot. Așa. Sântele în față. Spatele. Așa. Părul. Bagă mâna prin păr. Așa, e. Asta, da. Pune pe la scură în spate. Așa, așa. Da, bravo. Așa. Așa, întoarce-te. Așa. Așa. Hai să lăsăm frumos. Așa, așa. Hai, întoarce-te spre noi. Acum dă cu mâna ta. Da, da, mai dă-te mai așa din fața televizorului. Dă-te mai spre Dă-te și mie. Ăsta nu arunce și eu. Lasă sântele cu cârpea, ca mamă, da? Așa, puiul. Dă cu mâna păr. Așa, pe burtă, pe spate. Sigur, sigur că da. Pe spate. Pantera, Ia așa. Sigur că da, bravo. Arătăm toată. Lasă-te, lasă-mă de acolo, lasă-mă. Dă-i cupă, lasă-mă, lasă-mă de la bebe. Mirele, Mirele. Așa, așa, turbat, așa, sigur. Așa, mama, așa. Hop, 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 hop. Dă-te Franci la parte. Mirele. Mai așa spre șemineu. Așa, așa, da. Franci, dă-te la parte. Oboziți? Te doar într-o parte. Mai faceți pauză. Sunt cu mâna de culoare, așa. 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 Bine, bine, bravo. Mă dai 10, mami. Părul lasă-l acum. Așa, așa. Pune. Dă-te, Frank. Cu 25, 400 Mai vrei, mami? Ia să-l pierdem. Serioasă, așa. Mai pun-te o țără pe jos. Tu arunci bine. Cu părul, bine! Așa, mă! Doamne.
Hai, luați-vă la bătaie să vă filmez. Ia. Stai să duc la ea să... Hai, fă, salvează repede.